Yo, salutare oameni buni și nebuni. Am lăsat un pic să vă uitați la filmul meu preferat, Fast Furious și UT4 piese originale. Acum facem câteva minute sau o oră până se termine el, cât am eu chef, cu părți, partea 1 acum, partea 2, partea 3, cât e? Pentru voi, film de o jumătate de oră, cât o fi, nu mă interesează, doar în cură, cât e, vreau să mă uit. Back in town. Looking for a car you did an engine mod on. Petromethane tank. Ford full-size. Continental tire. What are you doing coming in here like this, huh? This ain't your scene anymore, boss. Don't ever put your hands on me again, okay? Say hi to your sister for me. Green brought it in. David Park. Green Ford Torino. Please don't drop this on me. Almost done. Why don't you tell me why you dragged me here, Brian? Nu mai vorbesc, vreau să vă las să auziți aici, să ascultați. Am uitat să vă spun, dacă știți pe un Onea Liviu și îl știți, vă rog, duceți-vă, omorâți-l cu bătaia, că din cauza lui am ajuns la spital. Că m-am lovit cu o bucată de fier dintr-o plasă de sârmă de la școala numărul 55, din asta, din, cum să zice, după terenul de fotbal. Am fost departe la spital și am mers la 1 noapte acasă. Și vă rog frumos, vreți clipuri multe, faceți asta și like, subscribe. Și cum? Și băteți și pe prostul ăla, că e prost al dracu. Yo, salutare oameni buni și nebuni, asta va fi încheierea, pa!